frate în încercare, de Iisus ești modelat, ca să-ți dea o formă bună, ca să fii aur curat. Nu la întâmplări sunt lacrimi, de întristări ce curg pe obraz. Iisus, El îți dă din cerul biruință în necaz. Domnul îngăduie încercarea peste casa mea și a ta, că din focul încercării formă bună îți va da. Domnul îngăduie încercarea peste casa mea și a ta, că din focul încercării formă bună îți va da. Mai bine-i prin încercare decât prin plăceri lumești. În necaz și în durere cu Iisus te întâlnești. Să nu cazi în deznădejde, Iisus nu te va lăsa, căci în slava Lui cea mare El te va întâmpina. Domnul îngăduie încercarea peste casa mea și a ta, că din focul încercării formă bună îți va da. Domnul îngăduie încercarea peste casa mea și a ta, că din focul încercării formă bună îți va da. Scumpă, dragă, care plângi mereu acum, să nu cazi de oboseală, umblând azi pe altul drum. Căci în ziua aceea mare, când va suna trâmbița, El te va chema pe nume și răsplată îți va da. Domnul îngăduie încercarea peste casa mea și a ta, că din focul